Salut, Sorin aici. Mai mulți m-ați întrebat dacă merge să prinzi un telefon de un trepied, un smartphone. Răspunsul este da, doar că ai nevoie de un mic adaptor, un fel de montură universală. Noi folosim un Grip Tight Mount de la Joby, luat de pe F64, pe la 50 ceva de lei, dar și face treaba. În cutie avem manualul de utilizare și înăuntru găsim adaptorul efectiv. Din plastic, cu niște piciorușe de metal, ușor de transportat, se asamblează așa și efectiv tragem pentru a monta smartphone-ul. Pe modelul ăsta, telefoanele de 5,55 nu au nicio problemă, se potrivesc perfect. Pare destul de solid, îl avem deja de câteva luni și n-am avut nicio problemă cu el. Vine cu o gaură de filet pentru majoritatea trepiedelor, iar montarea lui e destul de facilă, ce e ok, adică la majoritatea telefonelor îți rămâne tot display-ul liber în timp ce filmezi, cine te filmează să poată face diverse ajustări sau să focuseze în diverse locuri. Mai multe nu prea am ce să zic despre acest mic adaptor, această montură sau cum eu zice. E un accesoriu destul de util, își merită banii, plasticul pare să fie de o calitate destul de ok, este un pic îmbrăcat în cauciuc, își face treaba, își merită banii, mai mult n-am ce să zic. Dacă ți-a fost util video ăsta, dă un like, abonează-te la canal și spune-mi mai jos într-un comentariu ce astfel de mici gadgeturi sau produse vrei să mai vezi și pe viitor. Salut!